cu 6 copii și murit tăți de foame. Tăți au murit de foame. De ce nu-mi place limba rusă? Da. Că au venit și ne-au mâncat ruși pe noi și ea cam mănâncă Ucraina. Rășele tăți au fost din Ucraina și n-au lăsat să ducă nemți în Rusia. Da, ei au venit și chisați acolo, deși ușit copiii oamenilor. Vreau de mă aici să ușidă. Ajunge. Eu am 85 de ani. E tăta meu până acolo ea, la părinții mei. Aici au trăit părinții mei. De la vale, de casa mea, a fost casa la buneii mei. Noi ne-am făcut casă acolo. O trăit tare geni, au fost tare harniși. Tata n-a băut, n-a fumat, mâna pe pușcă n-a pus. L-a luat și l-a dus să-l ducă, dar el a fugit și deși eu mâna pe pușcă n-am pus și nu pun. Și s-a dus și am luat prin păduri și a povenit de la o bucată. Dar cei care au rămas n-au venit nici unul. Când m-am dus la școală și avea unul măcuc, apa așa era bun și nu-i da. Și veneam acasă și plângeam de tata meu. Dar chiar am bună, tata meu zice și plânge, iau-te măcuc este. Dacă nu ești bună așa la de acolo așa, nu să că mânca tăți copiii. Copiii mânca măcuc, copiii, spuneți că părinții mergea pe toloac pe acolo, ia după lemne și până acasă murie. Unul încolo, cu vă 3 lemne, unul dincolo. Ei vreau ruși să mudem, dacă nu ne-au mai mâncat să-i mănânce jerni pe tăți păcătoși. Asta așa-i. Dumneavoastră v-ați născut în ce an? În ce an? În 39 m-am născut și în 45 s-a mântuit războiul. Și ea că acolo ia un sământul, e gardul meu, un sământul este ea de sârmă. Noi ne jucăm acolo și trage o mașină. Și-o tras acolo la noi și s-o coborât. Vă 4 nemțoi, orice era ei, frumoși, delicați și curați. S-au așezat la umbră acolo, dar era cineva din sat. Că știut unde să se ducă și apoi știut unde să mă aduc pe mine. S-au așezat să mănânci, copilăra ieșea, țopi împrejur, acolo era cărnați, era carne, era tăcele. Ca și de pe front, cine știe ce mânca, da? Și mânca cum e peste locul. Și la tățile, da, mi-a dat și nii. Eu luam banca cu conservă, scapam carnațul, luam zaharul, scapam pâine. Eram mitincă de 6 ani. Și-o grăit, neam, acolo nu știu și că n-am înțeles și nu știu și nu-i trebuie să știu. Da, Doamne, să nu mai fie și pe nimeni niciodată pe lume și să n-ajungă asta care s-a pornit acolo amuia, să ajungă la noi, să nu mai ajungă. Să nu ajungă război la noi. Așa la care s-a sculat în cioare, m-a luat în braț și mi-a dat toate așa. Așa ea ca văd. Și ea ca la portița asta și el m-a întrebat, dar eu știam să-i spun, dar dacă mi-a dat așa, era scump așa la mine. Da, altul, așa l-au fost din sat, dar și eu știam și din sat, ori ceva, dar eram de mică. Am înțeles. Și eu spus unde. Și m-a luat în braț și m-a dus aici ea. Și-a deschis portița și când mămumia s-a ingit, a auzit portița și când s-a ingit, a cicat în genunchi și a venit în genunchi, că dacă spunea că așa fac, și așa ușit, și așa fac din copii, a venit până aici ea în genunchi, cu sânge, asta văd. Și așa m-a pus jos și-a pupat pe mama mea aici pe cap și s-a dus acolo. Dar mama mea cu mine drept la bunelul era să fie, eu mi-a dat în casă bunelul meu. Când au bombardat la Rusăni, podul și ala de la Rusăni, noi eram toți acolo. Și bunelul s-a dus, dar eu am intrat cu mama mea în casă și am șezut pe picioare chitic și cu bunica, nici nu suflam. Dar ei nu ne-au făcut nici că oamenii s-au dus. Oamenii s-au dus în treaba lor și au venit să iei copilul mamele. Am înțeles. Astea sunt nemții când au trecut pe aici.